Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac o prăjitură rapidă, cam ca un fel de prăjitură Medovic, dar în varianta mea, deci în variantă mai ușoară. Haideți că o să vă spun eu rețeta. Ce ne trebuie pentru foi? Ne trebuie 150 de grame de unt. Am pus aici, cântăresc direct în cratița care fac. 100 de grame de zahăr, miere 3 linguri, bicarbonat de sodiu o linguriță, ouă 2 bucăți și făină 220 de grame. Haideți să pun, am pus untul, așa, pun zahărul, am făcut tara la cântar, pun zahărul 100 de grame. O să vă arăt eu cum fac, așa. Dacă nu mai avem nevoie, puțină sare, poate n-am spus. Bicarbonatul, dar o să-l punem mai târziu. Acum punem mierea, 3 linguri. Eu am din asta de flori de pădure. Trebuie să dau cu degetul, că altfel. Una. Două. Trei. Așa. Și 3 linguri de lapte, am uitat să vă spun. Una, 2, 3. Așa. Deci astea am uitat să... Haideți că mai vă repet rețeta. Deci 150 de grame de unt, 100 de grame de zahăr, 3 linguri de miere, ouă 3 bucăți, făină 220 de grame și lapte 3 linguri. Deci astea le punem la fiert. Dai să mă prind. Așa, le punem la fiert. Am pus într-o cratiță mai mare ca să aibă că ea se va umfla. Și fierbem. Am pregătit făina aici, 220 de grame. Haideți că eu fierb laptele cu astea, cu untul. Astea și după aia vă arăt. Uitați, astea deja fierb. Acum eu pun bicarbonatul. Stai să măsor eu cu lingurița ca să vedeți. Deci o linguriță bună, cam așa. Aveți grijă că se umflă. Vedeți? Și o fierbem așa până facem cam culoarea coniacului, cam așa fierbem. Acum și cât vreți de închisă la culoare. Da, îi merge foarte repede și
Vezi că ea începe deja să se închidă la culoare. Eu opresc focul, că oala încă e caldă. Vedeți ce faină culoare are? Foarte faină. O lăsăm puțin să stea și după aia o să introducem ouăle înăuntru. Haideți să vă arăt. Eu acum am bătut cele 3 ouă și le sparg, le-am bătut bine și le punem peste ea. Și amestecăm repede. Așa. Facem direct aici în oala care... Și acum punem făina. Punem așa pe rând. Îmi iau telul și iau paleta. Deci cam așa trebuie să arate aluatul. Eu acum aluatul vreau să-l împart în 2 tăvi. Vedem dacă pot să întind, că o să se întindă foarte greu. Adică migălos, nu că greu. Așa. Eu o să iau acum o lingură, să o întind. Cât puteți. Oricum, foaia trebuie să fie subțire. Deci așa că cât putem, întindem. Ea va crește de la bicarbonat. Acum că nu ia ca exact cât tava. Am zis că merge mai greu pe hârtie. Dacă vreți, puteți să o puneți pe tavă direct. Și atunci va fi mai ușor. Ungeți tava. Și o întindeți. Eu încerc să fac așa cât pot. Nu ne trebuie 2 foi subțiri, adică să ne iasă. Cuptorul eu i-am dat drumul la 180 de grade. Uitați, asta am întins, am reușit.
Haideți să facem și pasta lantă. Cât de cât. Nu e greu, numai că trebuie să vă mișcați repede ca ea să nu se întărească. Știți că de la miere ele se întăresc. Așa nu e greu, numai că e mai migălos. Și după coacere le îndreptăm noi să fie bine. Ok. Acum o dăm la foc, la 180 de grade, 15 minute. Și o să vă arăt după coacere cum arată. Haideți, dragile mele, să vedeți, foile mele sunt copte. Amele au stat, să vă spun cât au stat, 12 minute în cuptor. Uitați ce fain a ieșit. Eu acum vreau să tai în 3 vreau să tai. Deci eu fac porții mici. Deci trebuie să atente că eu nu fac porții mari. Deci să nu ziceți că nu vă iasă că e porție mică. Vă iasă porție mică sau... Deci dacă vreți dublu, faceți dublu. Acum eu le las să răcească și după aia o să le tai, că trebuie să se răcească bine. O să le tai când pun pe tavă și că trebuie să se răcească bine. Și noi o să ne ocupăm când ele sunt reci de cremă. Haideți să vă arăt, uitați, foile le-am tăiat, am obținut 6 foi, le-am tăiat, am tăiat marginile, că marginile o să-mi trebuiască. Uitați aici marginile. Marginile o să-mi trebuiască exterior. Am tot niște vișine care vreau să le pun pe ele. Au fost înghețate. Am scos din congelator, dar n-am nimica. Că ele se scurg aici. Haideți noi să ne ocupăm de cremă. Crema eu o fac așa. Haideți să vă arăt. Hai să punem frișca prima dată. 200 de grame de frișcă cu 30% grăsime. Deci 200 ml. Să nu zic grame. Mililitri. Așa. Să le punem 250 de mascarpone. Atâta de greu să desface câteodată. Asta de la mascarpone. Așa.
Punem aici. Și lapte condensat. Lapte condensat puneți cât de dulce vă place. Deci puneți de lapte condensat. Eu am pus, să zic, cam 200 de grame de lapte condensat. Dacă nu doriți lapte condensat, puneți zahăr. Așa. Și acum mixăm. Și după aia o să vă arăt ce mai pun în ea. Ok, crema noastră e gata. Deci mie mi-ajunge așa și aici pun așa 2 linguri pline de smântână grasă. A mea e de 25. Și amestecăm. Nu mai facem cu telul ca să nu ni se taie. Sau iaurt gras dacă aveți. Și ăla e bun. Și cu iaurt merge. Automat îi schimbă gustul. Textura e super, uitați. Sau puneți un pahar, dacă aveți la pahar de 200, puneți un pahar de creme fresh sau smântână grasă. Haideți să gustăm acum. Delicios. Haideți acum, stai să-mi iau mixerul de aici. Și să începem să umplem foile. Care avem una mai frumoasă, o lăsăm pe deasupra. Uite, asta o punem jos. Așa. Punem în tavă puțină cremă ca să nu fugă. Am zis că fac porție mică. Deci nu fac porție mare. Doar de poftă. Așa face mai des prăjitură. Că nu trebuie să mâncăm o săptămână dintr-un fel. Așa. Acum punem câteva vișine. Le stoarcem bine. Când aveți proaspete să mai iasă mai faină. Dar acum facem cu ce avem. Așa. Punem altă foaie. Crema este super. Super faină crema. Deci, liniștite, puteți să încercați, că nu o să vă pară rău.
Cu gustul ăsta de smântână, perfect de ce avem nevoie. Puteți să faceți, dacă doriți, și inserție de vișine. Apăsăm puțin. Cam 2 linguri vine pe strat. Așa. Vă țin acum cu mine ca să vedeți. Numai așa nu mă plictisesc nici eu. Altă foaie. Deci crema o împărțim în 5. În 5 cu tot cu afară. Care trebuie să-l... Exact, feliile o să iasă cât o porție. Așa o să iasă feliile. Acum, în loc de vișine, dacă vreți, eu cred că mai am la mine pe pagină făcut cu nucă. Puteți să puneți și nucă. În loc de vișine. Puneți cât vă place de mult. Apăsăm puțin. Așa, și restul ce ne rămâne, decorăm exteriorul. Și am scos 10 felii de aici, vă zic. Că nu poți să mănânci mai groasă sau... Acum și dacă spuneți, dacă și asta e scumpă, atunci nu mai facem prăjituri. Să știți. Vrei o prăjitură bună, e clar că e costisitoare, că nu mai știu să vorbesc. Și gata, vișine am avut cam 200 de grame de vișine. Și ultima foaie. Așa. Și acum punem tot restul de cremă ce-a rămas. Îl punem aici. Nivelăm foarte bine tot. Margini, tot ce există. Și gata tortul nostru. Facem firmiturile. Sau dacă nu doriți, puteți să nu puneți. Ornați cu ceva deasupra. Și asta este. Acum nu este el chiar perfect, dar e bun. Și îl lăsați la frigider vreo 5-6 ore și puteți să-l consumați.
liniștite, după aia puteți să-l consumați. Opa. Chiar nu contează decorul de jos, pentru că așa că el nu se vede, că să-i pun fermituri din alea deasupra. Ok, lăsăm deoparte. Nu șterg tava. Nimica, poate îl și dau jos. E mai bine. Ca să-mi fac fermiturile alea. Iau blenderul. Așa. Mai e foarte mare, mai trebuie. E foarte mare și sare, că e puțin înăuntru. Mai bine. Mai bine. Acum puteți să puneți și pe margine puțin, cât puteți. Așa. Și gata. Haideți cu curăț eu tava și vă fac poză de jos să vedeți. Și uitați, dragile mele, așa arată prăjitura mea, medovi în varianta mea, cu vișine. Acum fiecare are varianta lui. Deci așa arată. Eu zic că a ieșit super înaltă, destul de înaltă, rapidă. E foarte. Când se mai moaie foile, o să vă arăt secțiunea, să vedeți. Și uitați, dragile mele, ăsta e rezultatul final la prăjitura mea Medovic, prăjitura mea mini Medovic cu vișine și cremă delicioasă. Sper să încercați și rețeta asta, a ieșit o bunătate, este destul de înaltă, eu zic că e delicioasă. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!